le fotografiez. Am îmbătrânit, eu am îmbătrânit și gata, așa. Și a dispărut. Și la un moment dat, înțelegi, am florit iar. Hai. Logica să vă duc să iau de aici. Așa, să vorbesc sau ce să spun? Da, zic, cu ce știi, mătai? Măi, băiatule, eu, înțeles, am trăit la Copăceni și am dus o viață grea și acolo. M-am căsătorit, am avut năcazuri. Și ca să scap de năcazuri, am venit aici. Și am trăit cu mătușa, să înțelegi, o viață absolut frumoasă, până când a început greutățile. După ce a început greutățile, înțelegi, mă dusă la pușcărie. Veni din război, mă duseră în pușcărie, veni, înțelegi, acasă. Pis! Și ce să-ți mai povestesc din viața mea, înțelegi, cu soția mea care am iubit-o mai mult decât ochii din cap. Să dusă și mă părăsă. Mă părăsă. A venit după mine în toate direcțiile ei. Ea m-a iubit pe mine, eu, în viața mea, nu știu dacă de 2 ori m-am dus la o nuntă fără soția mea. Nu să, eu cu ea trebuia să plec, mă retumesc cu mine. Asta a fost toată viața mea. Înțelegi? Am dus-o și bine, am cunoscut și binele, am cunoscut și rău. Înțelegi? Am făcut în viața mea și bune și mai rele, dar m-am una să o fac, care e foarte grea. Să mor. Altceva nu mai. Că asta este cel mai ușor din viața omului, după ce termină cu toată viața lui, nu mai are nimic absolut de spus, asta o am. Știu că e grea, dar n-am ce să-i fac. Pentru că omul se naște, trăiește și moare. El trece prin greutăți, prin toate filele vieții. Am trecut și m-am să mai trec pe asta, dar o să o trec și pe asta, că nu mă grăbesc. Și, ficule, în lumea asta, înțelegi, nu te aștept decât numai la necazuri. Bucuriile vin numai 5%, dar necazurile vin grămadă, înțelegi. Ca și ele crescut, născut pentru necazuri. Și vin de bucurii, dar bucurii foarte puțin. În special în lumea de astăzi. Lumea de astăzi, înțelegi, nu se pregătește decât numai de moarte. Eu voi muri, înțelegi? Dar cei care vor rămâne după mine, tinerii și așa mai, o vor duce foarte, foarte bine. Din cauza timpul ăsta, atmosfera asta s-a schimbat, s-a perturbat numai omenirea care a fost. Omenirea care a fost adus, care trăia în pace, în liniște și în libertate. Acum trăiesc toți numai în greutăți, în supraaglomerările ăștia mari care nu se mai pot înțelege de lumea asta nevoie. Asta e lumea care o văd eu, înțeleg. Așa se va întâmpla, asta e prezicerea mea. Prevăd și se va prevedea un război de distrugere totală, nu se știu să fie și cum e. Asta e toată situația. Așa le văd eu lucrurile. Dacă cineva le vede altfel, în răutate omenirii acestea nu mai încape în trai, să înțelegi, ca să mai poți să mai trăiești așa, sau fiecare om, să ai și o bună voință, așa, să vii de la unul la altul, trăiesc aici așa în singurătate, mai greu ca la închisoare. Uite că veni și tu acum, înțelegi, mai vine un om și plecă și așa mai departe. Foarte greu, pentru mine e greu. Dar eu nu trăiesc pentru mine, ticule, și pentru cine trăiesc,
pentru copilul ăla care îl știi, numit Gige, pentru el trăiesc eu. Atât. Că dacă n-ar fi el, eu mi-ar fi pus capătul zilelor de mult. Dar eu pentru el trăiesc. I-am spus de la început, bă, tată, pentru Domnule, o viață întreagă și frumoasa mea viață pe care am dus-o la vânătoare. Am fost pasionat după vânătoare. Am vânat în viața mea peste 30 de lupi. Mi-au căzut sub arma mea. Vulpi, iepuri, jderi, atâta jderi cât am prins, înțelegi? Asta a fost distracția vieții mele, a fost vânătoarea și pescuitul. În pescuitul, înțelegi? M-am ocupat cu pescuitul. La vârsta de bătrâneță am rămas cu simpla amintire. Stau și mă consolez singur așa și mi-aduc aminte, înțelegi, de viața pe care am trăit-o și pe unde am dus-o, înțelegi, și de bine și de rău. Asta este, înțelegi, omul pentru asta e construit. Dar, ce să fac? Înțelegi, numai acum am rămas, înțelegi, așa, cu singurătatea asta o duc și mi-e greu. Dar, ce să fac, înțelegi, am trecut prin viață toate și o mai trece și alții și nu se mai poate. Asta e. Atâta, înțelegi, mai că și când aud pe ăsta cu grupul, trebuie să parcă îmi face rău, înțelegi? Așa. M-am distrat o viață întreagă. Bun. Băi, băiete, am vorbit cu ea de cu sară. Omule, mâine dimineață m-a ajuns după mine să spăl niște rufe. Gata, Ioana, mâine dimineață eu spălăm rufele și așa mai departe. Bun. Și am stat amândoi pe pat. Zice, bă, cum te mai simți tu, Ioana? Bă, parcă mă simt mai binișor, spune ea. Înțelegi? Eu însă care bănuiam și vedeam în felul ei de a fi, înțelegi, că nu mai poate să-și așa. Și a stăt tu pe brațele mele, omule, să stau așa pe brațele tale. Și la un moment dat m-am pomenit cu ea ce, bă, ce ți-a pierdut răsuflarea. Cum măcar răsuflarea? Și după brațele mele, înțelegi, s-a așezat pe spate și n-am mai zis un cuvânt să-mi spună niciun cuvânt absolut. M-am dus repede la lumânare, am pus lumânarea, am așezat un pat și atunci m-am despărțit de ce mi-a fost mai drag în lumea asta, de soția mea. Am plâns-o, băiete, și o plâng o viață întreagă, că eu cu ea am trăit și am împărțit binele, am împărțit rău și am dus o viață de 70 de ani de căsătorie. Atât am avut noi, 70 de ani de căsătorie, noi am vândut. Anul ăsta câți ani faci, Neagugule? Păi 89, pornesc pe 90. La 12 noiembrie împlinesc 89 de ani și pornesc în 90. Ani grei, înțelegi, care mă supără, dar ce să fac? Sunt obligat ca să trec pe ei și așa mai departe, că nu se poate fi. În toată lumea e construită, să înalță, să trească și să moară. Eu, spus-i, am avut și viață fericită, cât am stat cu ea, după ce mi-a murit nevasta, nu mai. Am rămas așa, înțelegi, oarecum, distanțat de lumea asta, înțelegi? Mi se pare lumea asta așa, pădos, nu, e suportabilă, înțelegi, lumea asta, nu mai are niciun rezon. Pe tineretul cel puțin e pierdut. Tineretul e pierdut din soarta lumii ăștia, înțelegi? Dar noi, ăștia bătrânii, ne mai aducem aminte din ceea ce a fost, înțelegi? Și ce este, ce va mai fi, nu se mai știe. M-am luat securitatea pe data de 15 noiembrie, de 15 septembrie 1952, m-a dus la Pitești, m-a ținut la securitate, înțelegi, o lună de zile, în ziua de Crăciun. În ziua de Crăciun ne-a luat, ne-a judecat, înțelegi? Și a plecat cu noi să ne ducă în dubă, ne-a pus într-o dubă să ne ducă la Onești, Borzești, Onești. Și acolo am trecut prin 60 de milițieni, înțelegi, cu armele spre noi, toți și noi printre ei ne-a trecut și ne-a băgat în vagon și era lumea care striga și huiduia, înțelegi, nu după noi. Huiduia poliția
Că ce aveți, mă, cu oamenii de băgați în pușcărie, că sunt nevoia tâlharilor și bandiților și de asta. În fine, ne-au băgat în dubă, ne-au dus într-o gară numită Radiana. Acolo noaptea, înțeleg, ne-a băgat într-o baracă, până la ziua, înțeleg, și la ziua, când a dus, ce să facem, n-aveam unde sta, stăteam în Câmpul Gol, am stat 2 zile și 2 nopți în Câmpul Gol, cu valizele lângă noi și întâlneam pe ele acolo, înțelegi? A trecut și timpul ăla, ne-am făcut barăci, am trăit ele și am stat acolo, înțelegi, 3 ani de zile la Borzești. După asta ne-am mutat pe la Canal, iar unde la Borzești, Unești. Deci m-a luat și m-a trecut pe la Târgu Ogna, m-a dus din nou la Jilava, cu mai mulți, înțelegi, din Jilava ne-a dat din nou și ne-a dus în Poarta Albă, la renumită Poarta Albă. Și din Poarta Albă, dragă ticule, m-am eliberat. A dat Dumnezeu în 1950 și nu știu cât atunci, 5, ne-a eliberat, ne-a scos și am venit, înțelegi, aici la casă. Când am venit acasă, am găsit o soție, un câine și 2 caple. Atât am găsit în toată curtea casei mele. Ca să știi. Un câine, 2 caple, înțelegi, și cu soția. Și curtea plină de buren, acolo nimic. Și ea și cu copilul. Fetele erau la școală, ea și cu copilul, atâta tot. Pe ei m-au primit aici, așa, la poartă. Așa. Cu cine? Cu Gige, nu? Da, și câinele, avea un câine și a stat uite acolo, așa, înțelegi, și nevasta când m-a văzut, când zice, bă, câinele a stat uite așa, uite, înțelegi. El nu mă cunoștea pe mine, că era cât a crescut și la un moment dat, când am intrat pe curte, a sărit câinele pe mine, uite așa, pe braț. Ca să vezi, când, după 5 ani de zile, eu, un câine crescut de ea, domnule. Da. Și am intrat aici, m-am sărutat cu nevasta, copilul, înțelegi, și el plângea și el pe lângă ea, am toți aici și așa mai departe. Și am găsit un dezastru aici. Îmi doborâsă tavanul salonului, zicem, la doborât ca să ia porumbi, înțelegi, a intrat pe care asta aici. Nu mă nenorocesc și atât. Cum poți să ierți atrocitățile făcute de acești nenorociți? Dar ce zici? Să ierți că iertarea e lăsată și tot de Dumnezeu și răii ăștia au fost lăsați aduși tot de Dumnezeu, înțelegi? De avuți pe capul omenirii. Și uite așa stau lucrurile, înțelegi, la chestia de la închisoare. La închisoare sunt amintiri multe și bături, cât am văzut acolo oameni de înaltă, înțelegi, de doctor de știință, general cu tare și ajunsa să-l pe mâna țiganul să-i huiduiască. Bă, generale, ce faci, bă? Ce faci, bă, generale? Nu putea să zică de oameni nimic, că îi învăța polițiștii, înțelegi, să dreptul comun ca să-și bată joc de demnitar. Da, n-avei ce face. Și uite că mă rămaseră foarte puțin să măcinară și rămaseră încă garda a doua comunistă care încă conduce această țară. Înțelegi? Da. Dragă ticule, înțelegi, copilul Gige este un copil cu suflet bun. Are un suflet absolut bun, poate nu știu ce să spun, înțelegi, este din calea afară, este apropiatul meu, eu pentru el trăiesc, pentru altfel aș muri. Înțelegi că el vine săptămânal, vine la mine, înțelegi, și se îngrijește de mine, ce înrisește cu tare chestii, socotei. Are și el supărările lui, înțelegi, că el îl supără de are 2 fete, înțelegi, și amândouă care trebuie măritate și trebuie și ele, înțelegi, făcute, dar au terminat facultatea, una e la servici, la Vinia, înțelege, trece și în anul 4 acum, nu mai avea nici mult, înțelegi. Dar fetele sunt busăcate. El, Gige, înțelegi, a avut un noroc extraordinar. Soția lui este o soție foarte bună, domnule. Înțelegi, cu minte, harnică, strângătoare, înțelegi. Băi, harnică din calea afară, n-am păi să, măi, față, o oprești și spui, măi, Lenuță, tată, măi, stai-mă și tu odată la un loc, mă. Măi, stai, nu poate, vezi, e construit așa. Când vine aici, toate lucrurile trebuie să treacă prin mâna ei. Prin grădină. Grădina care o vezi aici, așa, e muncită numai de ea, măi. Toată grădina, dar să vezi ce grădina am eu, cât să te duc să o vezi, înțelegi? Cu tot ce vrei în ea, înțelegi? Se îngrijește, cu curățenie, îmi spală haine, eu am haine curate întotdeauna, mi le-am, îmi spală la Nicuvuci. De copil n-am ce să mă plâng. Așa. De Lenuța,
Asta a fost construită, Lenuța a avut un cap extraordinar, înțelegi? Are o carte ticule cu 800 de pagini scrisă. Și el a Dănuț, acum nu știu, a spus că vine ei să o văd și eu, ce a scris ea acolo, memoriile ei din toată viața ei. Deci că e o carte foarte interesantă, cu 800 de pagini mari, înțelegi? Da? Ce-o fi scris ea acolo, înțelegi? Lenuța, domnule, a avut un cap extraordinar, înțelegi? Dar nu și l-a pus ea în aplicare așa cum trebuia, înțelegi? A căutat o viață de singurătate, i-a spus de la început, domnule, vreau să trăiesc într-o viață de singurătate. După ce s-a despărțit de omul ăla, s-a retras într-o viață așa de singurătate, percepi? Așa. Referitor la Veronica, înțelegi, o duce bine. Are copii amândoi, fiecare cu treburile lor, ei iau acolo tot ce le trebuiește. Singurul lucru că e prea avară din calea afară, înțelegi? E și cam bolnavă, are tensiunea 22. Și am spus, caută-te, măi, fată, mă, lăsați-mă pe mine, că pot să mor mâine. Atât. Și uite așa, înțelegi? Și Gige tot la pe ce, bă, tată, mamă, dor de așa, mă, du-te, tată, și te caută, lăsați-mă pe mine. Pe mine lăsați-mă așa, că eu sunt un fel de trupine rămasă prin pădure, înțelegi? Care trăiește și asta, hrănește cu coaja. Așa oamenii bătrâni care se rămași, dar așa tineretul e greu pentru ei. Dar copiii, spus ei, copiii la ora actuală, Gigi în special și cu Lenuța o duc foarte bine. Bine că bă, sunt eu aceea, înțelegi, și găsește de la tot ce vreau și ei. Cam și eu de toate, vacă cu lapte, de toate, păsări în curte, îngrijire de ele, înțelegi, pentru ei, ca să aibă ei. Așa, asta e ticuță. Grădina, înțelegi, este muncită 5% de mine și 95% e muncită de copii. De Gige și cu Lenuța. Ei au muncit, așa cum se vede, tot se vede aici muncite, se merge, avem roșii frumoase, gata să facă, înțelegi? Grădină foarte frumoasă. Castraveță pus de mine, știți abalga pusă de mine, dar am muncit ei au muncit de toate, ceapă, vinete, ardei, tot ce vrem, înțelegi? E grădină aranjată de ei, de copiii ei. De Gige, de Lenuța în special, înțelegi? Și Gige, el când vine, grija lui, a lui Gigi, e să vadă grădină, mă duc în grădină, tată, mă stai, să văd eu ce acolo, să pune el mâna acolo. Uite aici, avem morcovi, păstârnac, ardei, vinete, ceapă, fasole, tot ce vrei în grădină, înțelegi? Tot aici. Așa. Via, s-o arăt acum să vezi, băi, e gata să vie ploaia. E muncită de mine, înțelegi? Via, așa cum trebuie să fie muncită. Totul așa. Am și o pompe aici, uite, pătulul cu porumb, toate chestiile astea. Dar vreau să le las lor, înțelegi? Tot ce am eu pe aici, așa, să le las lor, așa, să știe și ei că m-a rămas de la tatăl meu ceva. Asta e situația, înțelegi? Așa. Totul e frumos aici. Ardei pus de mine, uite, de roșiile astea, făcute de mine, de la răsadniță, făcute de mine răsadniță. Ce frumoase sunt. Da. Și mai am o serie, uite, acolo, asta din val, tată, umor, cu țapă. Usturul e mai prost. Da, o cumpăra și deci una s-a stricat, uite, mama aici, uite. Sunt frumoase roșiile, înțelegi? Făcute de răsat, făcut de mine în grădină. Am avut răsadniță, acolo via. Prune ticuți, e ceva de groază, mă, de prune ce pruneam. Ceva ce n-am pomenit înțeleg de când sunt eu aici. Așa, uite-te la prun cu s-au rupt. Uite-te la el. Ei când vin, sunt cu ochii
mânuța ei sunt aici, ei dirigează. Eu nu mai pot. De aici atrás și numai de mânuța de nu mai ia. Tot ce se vede. Cu mânuța ei ia. Adică din calea ta. Alaltă eram privit aici. Înțelegeți aici? Uite mă lași. Eu nu mă strugă în ea ce puțin. Cam cât vin obții mata de aici? Cum? Cam cât vin obții de aici? Păi mă, anul trecut am făcut 90 de lei. Anul ăsta nu se știe. Cred că tot așa o să fac și cu asta. Uite, vine ploaia cu... Auzi, vine ploaia mare. Se auzi așa, se va înăuntru și... Ales cu cea săracă, el zice ce frumos. Câți butuși de vii ai pe aici? Păi vreo 350. Am așa ceva. Așa am avut ardeiul, roșiile, de aici ce a fost. A crescut un dovleac. Aici așa l-am lăsat aici, cu prima mama lui să facă ce vrea. Nu ăla de dovleac. Uite prune cum stau ca urși și prinde și pe ei. Pici încolo am și o fână, plastele de fână. Acolo așa, Dacă viu și te iau acum, bă, ai răbdare. Ficule, vor trece cei 90 de ani, vreau să mor în cinste. Uite-mă ce are vaca aia. Vreau să mor în cinste, nu vreau să supăr pe nimeni, înțelegi? Să nu mor supărat pe nimeni și nimeni nu vreau să fac rău nimănui. Pentru că nu se știe în viața asta unde te duci, ce se întâmplă și ce se poate întâmpla. Noi nu putem cunoaște, pentru că am venit din necunoscut, am trăit în necunoscut și mă duc în necunoscut. Asta e. Sunt venit din necunoscut, am trăit în necunoscut și mă duc în necunoscut. Nu se știe dacă viața mai e sau nu mai e, dar atât o știu cât am trăit până aici. Deci încolo Dumnezeu cu mila Lui și așa mai departe. Asta e.